Suntem pe malul Someșului cu Mihai Matei, coordonatorul Someș Delivery, pe care o să-l rugăm acum să facă un mic tur al Someșului pentru următoarele două zile. Ce facem pe Someș azi și mâine? Se pot testa mai multe lucruri pe Someș. În weekendul ăsta, în primul rând, cum e să te dai cu barca, clasică, cu bicicletă. Marea noutate a ediției de 2017. Exact, este focusul ediției astea, pentru că suntem într-un zon care permite asta. Avem două pontoane, ambele maluri, sunt canoe, bărci clasice și hidrobiciclete. E Someșul navigabil. Ce spun primele reacții, primele teste? Punctul nostru de vedere, asta de mult am spus, e navigabil în sensul embarcațiunilor de agrement, ca cele pe care le vedem acum, nu cred că este navigabil pentru vaporașii sau mijloace de transport în comun, acum zicem cum am auzit discutându-se, nu cred asta și ce a pentru agrement. Cei de la apele române, nu este fezabil o asemenea idee. Cât de complicat a fost să obțineți toate avizele, toate aprobările? E sigur să te dai cu barca pe Someș? Pe această porțiune, da, este porțiunea cu debit controlat, prin ecluza de la podul Garibaldi, deci unde putem avea un nivel al apei constant și curentul nu este atât de puternic. Oricum s-au montat frânghii de siguranță naval. Voluntarii se ocupă și instruiesc pe toți cei care iau barca sau canoia, sunt și voluntari cu fluiere în cazul în care cineva depășește zona de siguranță să fie avertizat, deci cred că totul se face în siguranță, da. Noi suntem pe pontonul de pe Someș, pe care voi l-ați instalat aici, suntem lângă Bărcuțe, aveți și alte câteva amenajări. Ne spui puțin despre ele, ce mai poți să faci în zona asta? Poți să te dai, dacă vrei. O să încep cu malul dinspre Sala Sporturilor, de la podul Garibaldi, venind de sus, prima intervenție este podul Popa, la vărsarea unui canal, care întrerupe alea pietonală de pe malul apei. Am rezolvat o trecere acolo ca să nu fi silit să urci înapoi la pista de biciclete și să cobori după canal, cum se întâmpla înainte. Iar acest pod are în continuare o gradenă care acoperă gura de canal și transformă un loc destul de inestetic și absolut disfuncțional în ceva plăcut, frumos și pe care poți să stai, să te odihnești, să te uiți la Someș. Venind în sus, de la podul Popa, este pavilionul Someș Delivery, aceeași structură modulară de anul trecut, pe care ne-am propus să o reutilizăm și să o pliem pe relieful diferit. El găzduiește un stand cărturești, o terasă,